Bună ziua tuturor și bine ați revenit pe canalul meu Luminița Tarot. Voi face oroscopul zilei pentru Zodia Taur. Zodia Taur, foarte obosiți, vă văd foarte stresați. Veți avea parte de, nou, de ajutor. Dacă aveți multă responsabilitate pe umerii dumneavoastră, e nevoie să cereți ajutorul altor persoane astăzi, să cereți ajutorul familiei. Văd că familia sau anumite planuri în ce privește familia va avea un rol important în viața dumneavoastră, veți termina un capitol, acel capitol îl veți termina cu succes, veți primi abundență în această zi, veți străluci, planurile dumneavoastră vor ajunge la succes, la vor funcționa, veți fi recunoscători pentru bucuria care viața vă va aduce în această zi, va răsări soarele pe strada dumneavoastră, să spunem așa, dar în același timp trebuie să o faceți cu echilibru, cu moderație, să nu vă grăbiți, pentru că e posibil că dacă vă grăbiți să nu luați decizia cea mai corectă, da? Să considerați punctele de vedere a tuturor, da? Să confruntați părerea tuturor, pentru că văd că aici, în această situație, nu sunteți singuri, nu lucrați singuri, deci e nevoie ca dumneavoastră să cereți părerea altora, să-i ascultați, da? Și să confruntați și să combinați punctele de vedere pentru a crea o soluție cât mai bună, pentru a colabora în echipă, pentru a lucra bine cu alte persoane, pentru a fi înțelegere, să vă luați timpul de care aveți nevoie, să nu vă grăbiți, pentru că aceste proiecte se vor face în timp, să spunem așa, le veți face, dar în timp, să nu vă grăbiți, aveți răbdare, asta spun cărțile, că e vorba de răbdare și să știți că veți avea parte de vindecare astăzi, da? Dacă v-ați simțit stresați, obosiți, veți avea parte de vindecare. Ok, haideți să vedem și îngerii pentru Zodia Taur. Un da puternic și clar. Răspunsul la întrebarea ta este da. Deci orice fel de întrebare ați pus-o sau v-ați gândit, răspunsul la întrebarea dumneavoastră care o aveți în mintea dumneavoastră, care nu vă lasă liniște, care vă stresează, e grea. Deci aveți mai o întrebare și acea întrebare este un da, da? E clar că este un da, dar cu răbdare, v-am spus, cu răbdare și cu echilibru, cu armonie, cu să comunicați mai mult cu alte persoane, să fiți deschiși la punctul de vedere și altor persoane, da? Acestea au fost spuse, vă mulțumesc că m-ați urmărit, eu vă doresc o zi cât mai plăcută și vă aștept data viitoare la următoarea etalare. Numai bine, la revedere!